Bună ziua! Vreau să vă zic un salut mare din partea Apicultura Soroca. Nu pot să filmez invers, fiindcă camera are ceva probleme și nu se arată clar, dar voi face video și foto numai în felul acesta. Ca să fac alt fel de video sau foto, trebuiește cineva ca să filmeze, să fotografieze. Apicultura Soroca a produs primul unguent de brusturi, cum îi spunem noi, dar el conține 5 ingrediente, nu numai brusturi. Are un miros foarte plăcut. Are o culoare, vreau să zic, foarte frumoasă. O vedeți cum se vede aici. Prin cameră așa arată și în realitate. Vreau să menționez că prima probă va fi făcută de Apicultura Soroca și vom menționa mai târziu care este purul adevăr și ce înseamnă și la ce ajută acest unguent. Mai târziu acest unguent va ieși și pe piață, mă refer în vânzare. La moment sunt foarte mulțumit de procedura de preparare a unguentului, cum a decurs și finalul, cum s-a terminat și cum arată. Iată, chiar voi lua puțină cremă de aici. Se ia foarte ușor, dacă se vede foarte bine în cameră, și se topește de la temperatura corpului. Vedeți cum lucește? Cred că se vede. Dacă văd eu, cred că o să vedeți și dumneavoastră. Vedeți, la atingerea degetului se topește ca un balzam. Vă doresc sănătate tuturor!